Am avut o tablă pe perete timp de 2 ani. O simplă tablă, dar pentru mine era începutul a ceva mare. În fiecare zi mă uitam la ea și îmi prometeam că mâine o să încep să mă filmez, să apar, să vorbesc, că o să am tot curajul pe care mi l-am imaginat. Dar frica a fost mai puternică decât mine, în acel moment. Frica de cum sun, de cum arăt, de ce vor spune ceilalți, ce o să se întâmple dacă voi greși. Nesiguranțele mele m-au ținut pe loc și am ajuns să accept rezultate mici, deși în adâncul meu știam că pot mai mult. Totuși, în acești 2 ani nu am renunțat. Am lucrat cu mine, cu felul în care gândesc, simt și predau. Am crescut pas cu pas, fără aplauze, dar cu multă sinceritate. Pentru că, până la urmă, nu e vorba doar despre mine. E despre noi toți, e despre oamenii care simt că au ceva de oferit, dar sunt ținuți pe loc de frici. Despre cei care vor să se vindece, să aibă curaj, să înceapă, așa cum și eu mi-am dorit. Și acum pot fi acolo pentru ei. Pregătesc programe care îmbină matematica cu dezvoltarea personală, pentru că da, matematica e importantă, dar în toți acești ani am învățat că sunt lucruri mai importante decât matematica și asta e cea mai valoroasă lecție pe care o pot da mai departe.